Salutare, dragilor! Eu sunt X David și astăzi facem un episod de primul nostru story de pe acest canal de YouTube, da? După cum vreau să vă zic că acest canal este făcut să vă arăt tutoriale, scheme și toate chestiile despre kendama cu prietena mea care acum nu uite, o să facem un episod. Ce să vă zic? Asta este kendama mea, nu este o kendama oarecare. Oricum, o să-mi iau Chrome Pop. Și ce să vă zic? Hai să dăm și niște tricuri cu ea. Să vedem. Frumos ea. Hai dăm un camflip. Da? Nu tot timpul, dar trebuie să iau kendama Chrome și switch. Nu cu tot timpul mi-a să dau altceva. Hai să dau așa. Schema asta. Nici eu nu sunt profesionist. Da? Ca să știți. Nici prietena mea nu prea este nici profesionistă. Dar eu sunt mai bun ca ea de obicei. Eu sunt de obicei mai bun ca ea. De exemplu, ea nu știe să dea juggle. Nici eu nu prea știu bine. Nici eu nu prea știu bine să dau juggle. Nici eu nu prea știu tot timpul să dau. Deci să nu-mi ziceți că de ce nu dau schemele ca lumea. Nu prea le știu și eu pe oară toate schemerele, nici grip nu prea are. De-aia vreau să iau și altă kendama. Uitați, de-abia mă chinui ca să pun light-ul. Lunar, am pus-o data atâta. Da. Gripul nu, uitați. Uitați și gripa are, uitați. Fuge. Deci gripul fuge. Să dăm un airplay. Da, să vă dau eu un airplay acum, frumos. Da, prietena mea a zis că poate face mai pe seară un videoclip. Un tutorial cum să dați big up in, small cup in. Big up in, adică așa. Big up in, small cup in. Big up in, big up in. Pe mine m-a învățat mai mult X Remus. Dar și mai mult o să vedeți în acest episod. Cu voi a fost X David. V-am pupat!